Pentru Antena 1. Lasă că ușor, ușor ajungem, să vezi ce bătaie, ce sală plină după aia, la conferință. Răzvani, sunt ziceți. Bă, noi suntem freși. Gata, mandat? Da. Am dat rec de ieri. Gata, Edi? Gata, mă? Bună ziua și bine ați venit la conferința de presă a Clubului SCM Pitești. Echipa noastră va juca bine la ora 15 în deplasare 2. La această conferință de presă sunt prezenți antrenorul principal, domnul Nicolae Dică, și fotbaliștii Ciprian Tănase și Marius Albu. Nicu, câteva cuvinte despre meci, apoi băieții și întrebări. Da, ca de obicei ne așteaptă un joc greu, pentru că ați văzut și voi toate echipele au ca obiectiv principal să învingă SCM-ul, apoi nu are importanță ce se mai întâmplă în continuare. Dar noi suntem pregătiți pentru acest joc. Sperăm ca și la acest joc să obținem cele 3 puncte pentru a rămâne în continuare pe primul loc. Mioveniu este o echipă care folosește foarte mulți tineri. Sunt ambițioși și au o dorință de afirmare. I-am văzut la 2 jocuri până acum în acest campionat. Depinde și ce va pica de la echipa mare, câți jucători vor da de la prima echipă. Dar trebuie să fim pregătiți pentru acest joc, să fim concentrați 100%, să dăm totul pe teren și să câștigăm jocul. Ciprian, cum vezi meciul? Ce așteptări? Bună dimineața! Ne așteaptă un meci greu, ținând cont de starea vremii, că am înțeles că și mâine va ploua. Nu știm cum va fi terenul, dar eu sper și colegii mei să facem un meci bun și să câștigăm. Mioveniu, din ce am înțeles eu, au o ambiție în plus să facă un meci bun și să scoată un rezultat bun, dar important e ca noi să ne facem jocul și ne facem jocul așa cum știm noi și să câștigăm acest meci pentru că e foarte important. Marius? Suntem conștienți că o să avem un meci dificil. Știm că cei de la Mioveni au o echipă tânără, jucători ambițioși care vor să promoveze, să joace la echipa mare. Dar noi trebuie să fim pregătiți pentru acest meci, trebuie să ne facem jocul nostru obișnuit și să luăm cele 3 puncte. După victoria din ultimul meci și cu acestea care urmează, le intră așa într-o normalitate dacă evoluțiile vor fi cele corespunzătoare. Și până acum evoluțiile au fost bune din punctul meu de vedere. Pentru că la meciul cu Voluntari și la meciul cu Moren, chiar dacă am făcut 2 egaluri, echipa a jucat, a practicat un joc bun, doar neșansa nu ne-a lăsat să câștigăm cele 3 puncte la fiecare joc. Pentru că și la meciul cu Moreni și la meciul cu Voluntari ne-am creat foarte multe ocazii de a marca. La meciul cu Moreni am jucat și în minus cu un om și așa am avut multe ocazii, dar nu am reușit să marcăm și asta pe mine m-a mulțumit jocul echipei, atitudinea echipei și eu zic, din motivul ăsta spun că echipa este pe un drum bun. Dacă noi în aceste jocuri făceam jocuri proaste și nu reușeam să ne creăm ocazii, să avem acea posesie pe care eu mi-o doresc, spuneam, da, într-adevăr, nu avem pe ce construi, dar în momentul de față spun că avem pe ce construi, putem să creștem ca și echipă, ca și calitatea jucătorilor și ăsta este un lucru pozitiv pentru mine. Ce ne poți spune despre jucătorii care sunt pe la loturi? Păi Grecu a jucat și aseară 55 de minute, el a jucat în cele 3 jocuri, Udeanu a jucat doar în primul joc, Trușescu a jucat și el în cele 3 jocuri, se vor întoarce diseară, din ce am vorbit eu cu ei, o să-i avem la meciul cu Mioveni. E un lucru bun pentru ei și totodată pentru SCM Pitești că sunt selecționați. Asta este un lucru pozitiv pentru ei, pentru club. Sperăm în viitorul cât mai apropiat să mai dăm jucători la echipele naționale de junior, pentru că avem mulți copii talentați în lot și ei trebuie să confirme. Te-a surprins vreo echipă până acum? Deja 6 etape. Nu, de surprins nu m-a surprins nicio echipă. Singura, să zic așa, surprindere este că atunci când mă duc și văd când joacă contra altor echipe, au un alt joc. Când vin și joacă cu noi, sunt total diferiți. Adică e o schimbare foarte mare la echipe atunci când joacă cu alte echipe și când joacă cu noi. Dar așa se întâmplă. Atunci când ești ca toată lumea să-și dorească să te bată. Dar noi trebuie să fim pregătiți la fiecare joc pentru a întâlni orice adversar. SCM-ul e printre
puținele echipe de Liga a 3, mai sunt doar câteva care n-au pierdut. E un lucru bun pentru echipă să existe această continuitate, practic, va veni și înfrângerea cândva. Sperăm să nu vină înfrângerea. Da, este un lucru pozitiv, că victoriile aduc victorii, nu? Este normal și rezultatele întățin atmosfera la echipă. Asta este un lucru pozitiv, că până acum nu am pierdut. Noi sperăm să nu pierdem în acest campionat, că de pierdut este posibil orice, la fotbal se poate întâmpla orice. Ciprian, aproape a trecut jumătate de tur de campionat. Dacă ar fi să faci bilanțul, cum e pentru echipă? Se putea mai bine, mai mult? Din punctul meu de vedere, eu zic că avem un parcurs bun, un parcurs normal. Eu zic că am continuat ceea ce am făcut în returul campionatului trecut. Eu sper și din tot sufletul ca noi să nu pierdem până la sfârșit și cu cât mai multe evoluții la fiecare meci, eu zic că prindem încredere în noi și vom avea rezultate foarte bune pentru a promova această echipă. Eu zic că am avut un parcurs extraordinar, ținând cont că n-am pierdut, nu știu, Am pierdut un joc. am pierdut un singur joc. Dacă punem și meciurile amicale, cred că avem aproape 30 de meciuri în care am pierdut un singur joc. Eu zic că 40 eu zic că aceste rezultate spun totul la echipă. Am văzut astăzi dimineață în ziar o echipă de până Alba Iulia, că n-au pierdut 3 meciuri în deplasare și că, mamă, ce performanță au făcut. N-au luat gol, de fapt, în 3 meciuri. Păi dacă punem statistica noastră, înseamnă că intrăm în istorie, nu? Eu așa. Explici neîncrederea asta a oamenilor. Tot apar comentarii. Ați făcut un egal, Asta mă deranjează și pe mine, acest lucru. Sunt oameni care de-abia așteaptă să facem un egal și deja sar în cap. Nu știu, asta e treaba lor. Important e ca noi să ne vedem de treabă, să ne ducem obiectivul la bun sfârșit și după aia vom vedea ce va fi. Lumea e foarte rea, dar nu înțeleg de ce. Că cei care comentează nici măcar nu vin la stadion. Da. Nici măcar nu văd jocurile. Nici măcar nu văd jocurile, nici măcar nu... Ce să... Sunt foarte dezamăgit de această chestiune de la noi de aici, din județ. Nu știu de ce. Îmi pare rău. Dar important e ca noi să... În general, noi am învățat să fim negativiști, așa, să aducem lucrurile negative în evidență mereu, nu să scoatem lucrurile pozitive. Cred că eu de când am venit la echipă încerc să le dau jucătorilor în general lucrurile pozitive, pentru că din ele, îmbunătățindu-le, așa poți să crești. Lucrurile negative trebuie într-adevăr, să le spunem în jurul echipei acolo, dar trebuie să uitate cât mai repede și să învățăm din ele, pentru că asta trebuie să facem în continuare. Eu mi-aș dori ca lumea să fie alături de noi atunci când echipa trece printr-un un moment mai dificil. Atunci ar trebui să vedem oamenii cu caracter și oamenii adevărați care vin alături de echipă. Atunci când îți merge bine, majoritatea vorbesc frumos sau sunt alături de tine. Când îți e mai greu, atunci fac toți. Îți creează o ambiție mai mare în chestiunea asta cu lumea de jurul echipei? Da, mă ambiționează. Da, e o ambiție în plus pentru mine. Pentru că atunci când am venit eu la echipă în Iarna, au spus că o să stau doar 3 etape. Și se pare că au trecut 9 luni și deocamdată mai sunt la echipă. Dar nu știau cum sunt eu, probabil. Bine, mă cunoșteau unii, dar din răutate... Dar nu vreau să mai vorbesc de lucrul ăsta, pentru că nu are rost. Important este că noi muncim aici în fiecare zi, băieții își fac treaba cât mai bine și încercăm să îndeplinim un obiectiv pe care ni l-am asumat atunci când am venit la această echipă. Și eu cred că la sfârșitul acestui campionat vor reuși să îndeplinim acest obiectiv, pentru că eu am mare încredere în băieți. Marius, tu revii după o suspendare de 3 etape. Ești pregătit din punct de vedere fizic să reintri? Da, sunt pregătit din punct de vedere fizic, nu cred că vor fi probleme. M-am pregătit foarte bine aceste 2 săptămâni cât am lipsit. Îmi cer scuze pentru gestul care l-am avut la meciul cu Oreni. Nu mi-am dat seama ce s-a întâmplat. Da, sunt pregătit și sper să marchez și să ajut echipa să ducă cele 3 puncte. Dacă o să joc? Dacă o să joc. Bineînțeles. Alte întrebări? Nu mai sunt, vă mulțumim. Răspund cu la câte date și a fost o discuție să se mute și eu în Argeș. Am înțeles că nu s-au mutat, pentru că nu s-a putut, nu știu din ce motiv. Da, era un lucru bun, pentru că la Curtea de Argeș ne-am făcut cantonamentul acolo,
terenul este foarte bun, gazonul, mă refer, acolo baza domnului Lazar este extraordinară, cu terenuri foarte bune de antrenament. Era un lucru pozitiv pentru oraș, pentru Curtea de Argeș. Dar am înțeles că nu s-a putut face această mutare.